Bine ai venit la Povești cu secrete. Aici afli adevărurile ascunse din spatele invențiilor și tradițiilor lumii. Povestea horoscopului. De ce cred oamenii în stele? Încă de la începuturile civilizației, omul a privit cerul ca pe o carte deschisă. El a observat stelele, le-a observat mișcarea și a căutat în ele răspunsuri despre viață, noroc și destin. Din această nevoie de sens s-a născut horoscopul. La început a fost o știință a cerului, apoi o credință. Astăzi este o combinație de tradiție, psihologie și divertisment. Dar cine a creat horoscopul? Cum s-a transformat din observație astronomică într-un instrument de predicție? Și de ce, după mii de ani, îi mai acordăm atâta putere? Haideți să descoperim împreună dacă horoscopul este o știință, o poveste sau doar o oglindă a dorinței umane de a înțelege lumea. Capitolul 1. Privind spre cer. Când a început totul, cu mult înainte de religii și scris, omul privea spre cer. El a văzut cum soarele, luna și stelele se mișcau într-o ordine precisă. A observat că odată cu răsăritul anumitor stele veneau și ploile, iar odată cu dispariția lor începea și frigul. El s-a înțeles că raiul este legat de viața pe pământ. În Mesopotamia, acum peste 4000 de ani, sumerienii și babilonienii au început să observe mișcarea stelelor. Ei au fost primii care au crezut că zeii trimiteau semne prin cer. Astrologii templelor desenau tăblițe de lut cu pozițiile planetelor și încercau să prezică evenimente, inundații, recolte, nașteri și războaie. Pentru ei, ordinea cerului era un limbaj divin. Horoscopul, în forma sa primitivă, era o încercare de a citi voința zeilor. Omul voia să știe ce urma, să găsească logică într-o lume plină de necunoscut. Astfel s-a născut prima idee despre destin scris în stele. Capitolul 2. Zei și stele. Horoscopul în lumea antică. Egiptenii au dus astrologia la un alt nivel. Ei au văzut în soare pe zeul Ra și în stele călătoria sufletelor. Piramidele și templele erau aliniate cu pozițiile constelațiilor. Ei credeau că momentul nașterii determina nu doar viața, ci și locul cuiva în viața de apoi. În același timp, grecii au preluat moștenirea babiloniană și au transformat-o într-un sistem logic. Filosofia au observat că soarele trece prin 12 constelații în fiecare an. Așa s-a născut zodiacul. Fiecare semn reprezenta o parte a anului, un caracter, o forță. Grecii au transformat astrologia într-o formă de știință, combinând matematica cu mitologia. Ei credeau că stelele nu hotărăsc destinul, ci îl reflectă. Horoscopul a devenit o modalitate de a înțelege ordinea lumii și locul omului în univers. Când Roma a cucerit Grecia, astrologia s-a răspândit în tot imperiul. Senatorii, împărații și generalii aveau proprii lor astrologi. Cerul devenise un instrument al puterii. Capitolul 3. Roma și renașterea astrologiei. În timpul Imperiului Roman, astrologia era practicată pe scară largă. Împărați precum Tiberius sau Augustus își consultau astrologii înainte de a lua decizii majore. Totuși, teama de profeții politice a dus la interzicerea acestei practici. Astrologii au fost persecutați, dar influența lor nu a dispărut. În secolul al II-lea, savantul Ptolemeu a scris lucrarea Tetrabiblos. Aceasta a devenit fundamentul astrologiei moderne. El a explicat legătura dintre poziția planetelor și trăsăturile de personalitate. El a transformat astrologia dintr-un ritual religios într-un sistem rațional de interpretare. După căderea Romei, astrologia a fost păstrată de arabi, care au tradus texte grecești și le-au îmbogățit cu propriile observații. În Evul Mediu, astrologii arabi erau respectați la curțile regale ale Europei. Renașterea a readus astrologia în prim plan, alături de pasiunea pentru știință și artă. În acea epocă, un astrolog era și astronom, matematician, medic și filosof. Capitolul 4. Biserica și știința. Lupta pentru cer. Biserica a privit astrologia ca pe o amenințare.
Doar Dumnezeu putea decide soarta oamenilor. Astrologia era considerată erezie. Cu toate acestea, mulți papi și regi aveau astrologi personali. În secolul al XV-lea, oamenii de știință au început să conteste teoriile vechi. Copernic, Galileo și Kepler au demonstrat că planetele se mișcă după legi matematice, nu divine. Astrologia a pierdut treptat statutul de știință, dar în mintea oamenilor rămânea legătura dintre cer și destin. Astrologia și astronomia s-au despărțit definitiv. Una a rămas credință, cealaltă a devenit știință. Totuși, chiar și în epoca rațiunii, horoscopul nu a dispărut. A supraviețuit în taină, transmisă din generație în generație. Capitolul 5, secolul 20. Horoscopul devine fenomen de masă. În anul 1930, în Marea Britanie, ziarul Sunday Express a publicat primul horoscop zilnic modern. A fost inspirat de nașterea prințesei Margaret. Cititorii au fost fascinați. În scurt timp, toate marile ziare au introdus rubrica Zodia zilei. Horoscopul a devenit parte din rutina oamenilor. Dimineața, alături de cafea, oamenii citeau ce le rezervă stelele. Astrologia s-a transformat într-un limbaj comun, un amestec între consolare și curiozitate. În a doua jumătate a secolului, televiziunea și revistele au dus fenomenul mai departe. Astrologia au devenit celebrități. Zodiile au început să definească personalități, relații și chiar cariere. Pentru mulți, horoscopul nu mai era magie, ci un ghid psihologic. Capitolul 6. Era digitală. Horoscopul în lumea tehnologiei. Secolul 21 a mutat horoscopul în spațiul digital. Aplicațiile de telefon calculează automat hărțile natale. Inteligența artificială combină date astrologice cu analiza comportamentului. Astrologia devine personalizată, globală și interactivă. Pe rețelele sociale, milioane de oameni își împărtășesc zodiile și citesc previziuni zilnice. Astrologia este acum și divertisment, și identitate culturală. Unii o resping ca superstiție, alții o folosesc pentru autocunoaștere și echilibru interior. Într-o lume condusă de știință, horoscopul reușește să rămână prezent, adaptându-se la limbajul tehnologiei. Stelele au trecut din temple și observatoare în ecrane, dar semnificația lor rămâne aceeași, dorința omului de a se înțelege. Capitolul 7. Viitorul horoscopului. Credință, știință sau identitate. Astăzi, horoscopul nu mai este doar o credință, ci un fenomen social. Pentru unii, este o formă de spiritualitate modernă. Pentru alții, o curiozitate culturală. Unii îl privesc cu scepticism, dar milioane continuă să-l citească. Oamenii nu mai caută în el doar viitorul, ci un sens al prezentului. Într-o lume tot mai impersonală, horoscopul oferă iluzia unei ordini. Ne spune că viața are un tipar, că totul se leagă. Poate că tocmai această idee îl face să dăinuie. Concluzie finală. De mii de ani, omul caută în stele răspunsuri despre el însuși. A transformat cerul într-o oglindă a propriei minți. A construit povești, simboluri și semne pentru a da sens vieții. Poate că horoscopul nu poate prezice viitorul, dar a reușit ceva mai important. A ținut vie dorința de a cunoaște, de a crede că, undeva, între lumină și întuneric, există o legătură între om și univers. Astăzi, horoscopul nu mai este doar o credință, ci o formă de dialog între rațiune și mister. Poate că adevărata lui putere nu stă în previziuni, ci în întrebarea pe care o lasă fiecăruia dintre noi. Cât din destinul nostru este scris în stele și cât putem schimba singuri? Tu ce părere ai? Te ghidează horoscopul sau doar îți amintește că și tu faci parte din cer? Lasă-mi răspunsul tău în comentarii. Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre povești cu secrete.